Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Vom analiza dragostea, banii, casa, familia, prietenii, dar și surpriza pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Și începem cu dragostea, să vedem ce se întâmplă aici pentru tine. Bun, în momentul de față, văd aici faptul că cineva a luat o decizie, da? Sau cineva vrea să ia o decizie în legătură cu viitorul acestei relații. Dacă ești o persoană singură, văd că urmează să întâlnești pe cineva la un drum, da? Sau pur și simplu îți dai seama că nu ești pe drumul care trebuie. Îți dai seama că e cazul să închizi ceva. Văd faptul că o etapă s-a sfârșit și văd că viața ta personală, viața ta de dragoste merge spre o altă direcție, merge spre o altă cotitură. Da? Ai fost într-un impas, dar uite, văd aici o veste bună pe care ai primit-o sau o veste bună pe care urmează să o primești în viitorul apropiat. Hai să vedem mai exact, mai vreau o carte. Wow, uite, văd aici faptul că dacă ești o persoană singură, există șanse să întâlnești pe cineva, însă văd aici un drum pe care îl vei face împreună cu persoana iubită sau o conversație pe care o vei avea. Dacă ești într-un impas din punct de vedere emoțional, aici pot să văd faptul că tu vei găsi o scăpare, vei găsi un drum, vei găsi o ieșire din această situație. Hai să vedem. Cum anume? Cum anume e vorba despre un drum pe care îl faceți împreună sau pur și simplu găsiți o soluție în cadrul acestei relații pe care voi o aveți și pentru unii poate să fie vorba despre o relație la distanță. Persoana asta îți poate veni în vizită. Da, uite, mai văd aici niște cuvinte frumoase pe care le vei primi, dar văd și faptul că un prieten ți-ar putea face cunoștință cu cineva. Mai vreau o carte. Uite, aici să știi că dragostea ta merge la un alt nivel. Aici primești o veste care pur și simplu te face să te simți mult mai sigur, mult mai ușor, mult mai sigur pe tine și uite, este ceva foarte, foarte mare pentru tine. Văd niște vești foarte bune pe care le primești de la o persoană care este foarte puternică. Fie este o persoană care are multe cunoștințe, este o persoană care este foarte cunoscută. Este ceva mare. Este ceva mare. Hai să vedem în continuare pe bani și pe abundență situația în care ești. Bun, în momentul de față văd că ai luat o decizie importantă legată de banii tăi, legată de valoarea ta. În momentul de față poate chiar aștepți această veste. Unii văd aici că, nu știu, ori v-ați dat demisia, ori sunteți într-o perioadă în care hotărâți să cheltuiți mai puțin, hotărâți să fiți mult mai liniștiți, dar uite, totuși eu văd aici o veste foarte bună pentru tine. Fie primești un cadou, fie primești niște bani astăzi sau pur și simplu reușești să te descurci cu banii pe care îi ai, reușești să faci niște cumpărături, reușești să îți rezolvi niște probleme. Și hai să vedem ce urmează. Uite, tu aici e clar, uite, găsești o soluție la o problemă. Găsești o soluție la această problemă și printr-o instituție sau printr-un angajament pentru unii dintre voi. Reușești să faci o înțelegere cu cineva, este o persoană aici de la muncă în care te poate ajuta, este o persoană foarte puternică. Și uite, văd aici schimbări pentru tine, văd niște vești bune care apar, mai ales dacă ești femeie, iar dacă ești bărbat, printr-o femeie poți să primești niște vești bune.
astăzi în legătură cu banii. Poate să fie o persoană care călătorește sau poate să fie o persoană care se află la distanță de tine. Mai văd aici și faptul că vrei să-ți programezi o vacanță sau, așa cum am spus, aștepți un răspuns legat de bani și acesta este pozitiv. Să vedem pe casă și familie ce se întâmplă pentru tine, care e situația. În momentul de față văd niște probleme în casa ta, în familia ta. Lucrurile nu sunt foarte clare. Văd faptul că cineva are niște probleme aici. Cineva nu vede lucrurile clar. Fie tu, fie o persoană importantă. Nu înțelegi care este rolul relației, care, nu știu, ce susținere ai tu din partea persoanelor de acolo. Pentru că, uite, văd aici că tu aștepți un răspuns aici pe casă și pe familie legat de niște acte sau legat de o decizie. Nu știi nimic sigur, ceva s-a amânat aici, mai văd. Ok, văd în viitorul apropiat că îți vine un bărbat în casă sau intri în contact cu o persoană din casa ta, din familia ta. Și aici pot exista anumite neînțelegeri, anumite certuri. Dar uite, văd că până la urmă răsare soarele, deci tu aici ai parte până la urmă de bucurie în casă. Ceva e posibil să nu-ți placă, însă până la urmă văd că tu reușești să rezolvi această situație în care te afli. Ai un prieten care ți este alături și care te susține, care este fidel și care te păzește. Și să vedem care este surpriza pentru tine în următoarele 24 de ore. Wow, surpriza este reprezentată de o bucurie foarte mare pe care o ai. Surpriza este reprezentată de un sentiment de ușurare, de un sentiment de nou început, de libertate. Uite, poți să primești un cadou, un parfum sau poți să primești o soluție, da? O soluție la o problemă. Surpriza, uite, să știi că vine din partea unei persoane extrem de puternice, fie este un profesor, un mentor, o persoană care are un rol extrem de important în viața ta. Surpriza e una pozitivă. Uite, surpriza poate să vină din partea unei persoane care studiază sau surpriza poate să vină în urma unei analize pe care tu o faci. Este ca și cum ești interesat de un subiect, vrei să afli mai multe detalii și uite că ai o surpriză plăcută. Este ceva legat de cariera ta și de o susținere foarte mare pe care o ai din partea unui prieten sau din partea unei persoane importante pentru tine. Ok. Da, uite, surpriza vine din partea unei instituții. Surpriza vine din partea locului de muncă sau aici, uite, surpriza poate să vină prin această idee că primești un răspuns pozitiv. Și uite, este ceva legat de o schimbare nobilă, o schimbare frumoasă. Bun, hai să vedem puțin și sfatul Arhanghelului Gabriel pentru tine. Ce trebuie să cunoști? Ți se spune să îți plasezi prioritățile în topul listei și să nu lași nimic să te distragă. Ți se spune să-ți urmezi prioritățile și ți se spune că tu poți să câștigi mai mulți oameni prin ceea ce faci tu, tocmai prin intermediul internetului sau poate acolo este răspunsul pentru tine. Să vedem și un mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine. Aici văd că, uite, urmează să ai niște conversații de la inimă cu cineva anume. Din nou, ți se spune să te iubești pe tine în primul rând, pentru că acest respect de sine te face mult mai atractiv. Și de asemenea, ți se spune că se merită să aștepți, pentru că timpul divin este în favoarea ta. Să vedem și un ultim mesaj din partea arhanghelilor, un sfat
studiu, da? Deci ți se spune să studiezi, să analizezi lucrurile. O surpriză plăcută pe care o ai legată de zona aceasta a studiilor. Ți se spune să ierți și să te deschizi în fața unor noi idei, în fața unei noi pasiuni. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și, de asemenea, te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.